ajuns să loviți mașina din față? N-ați observat-o? Care? Asta din față. Ați consumat băuturi alcoolice? Asta de față. O, am îmbarcat, domnule, da, stomite, Dumnezeu. De unde veniți? Nu vorbiți așa. Moldova de rușine. Nu știu dacă am înțeles. Dacă mai pui un pic catola... Dar din ce oraș sunteți? De unde sunteți? Sunt dintr-un oraș fericit. Dar cum îi zice? Vaslui City. Da? Moldova de rușine, cascadorul. E bine? De ce ați băut? O parte fi fericit. E bine? N-ați băut nimic? E băut, n-ați băut nimic? Nu. Nu. Să păi de la ce? De la ce? De degeaba, De ce v-a luat poliția? Uite, degeaba. Dar ați știți că ați făcut accident, ați lovit o mașină? Unde ai Aici mașină? lângă dumneavoastră. Băi, stai măi, nu vorbiți aiurea. E, Dar starea asta, de la ce o aveți? degeaba, nu e, eu n-am lovit mașina degeaba. Nu-i ceea ce pare. Nu e problema degeaba. Nu-i ceea ce pare, așa-i? Nu, Și atunci de ce sunteți așa? nu sunt părea ce par eu.